Să-ți arăt la ce lucrez acum și să-mi zici, sunt primele ușițe din stejar, ușițe pentru zona de grătar din stejar pe care le fac și sunt și eu nerăbdător să văd cum ies și hai să-ți arăt la ce pas am ajuns, ca să zic așa. Uite, am tăiat aici frumos la 45 de grade pentru ramă. Asta va fi rama de un stejar frumos. După aia aici, astea vor fi ușile. Vor fi două uși pe fiecare gol. Și sunt nerăbdător pentru primele mele uși din stejar. Cum ți se par? Deocamdată, la pasul ăsta, mă rog, e începutul, ca să zic așa. Urmează să postez și cu finalul.